Salut, suntem în OKX și am intrat prin Assets în colț în dreapta aici jos să ne depunem banii din IEC, da? Aici vom vinde și vom avea lei sau euro. Intrăm pe Deposit, Deposit USDT și alegem aici rețeaua de network TRC20. Această rețea o copiem. Intrăm înapoi în IEC la noi, unde mergem pe withdrawal, retragere, da? Pentru că de aici vom scoate bani care să plece în OKX și aici unde scrie available este suma pe care o aveți în cont. Withdrawal address este adresa pe care ați copiat-o din OKX, da? O veți introduce aici. La cash withdrawal amount veți introduce suma de bani pe care vreți să o retrageți din IEC către OKX. Security, aici la security password este parola de securitate, diferită de parola contului. Vă arăt acum cum o setăm. Dacă nu aveți deja setată, după ce introducem această parolă, apăsăm pe confirm, da? Aici nu mă voi mai întoarce acum, țineți voi minte sau vă întoarceți în video. Mergem ca să setăm parola de securitate în account, aici jos în cont, mergem sus în colț în dreapta, unde avem change password, da? Parola de login, dacă vreți, le aveți aici, da? Dacă vreți să vă schimbați aici, o schimbați și mergem pe security, unde avem parola de security, unde a mea este deja setată, dar la voi apare sus, va apărea parola contului, după care vă setați parola de security, da? Și apoi o confirmați și dați Modify Now, click aici, după care, dincolo, unde v-am arătat înainte, introduceți parola de securitate și confirmați transferul. Acest transfer durează aproximativ 24 de ore pentru ca bănuții voștri să ajungă din IEC în OKX. Acolo banii vor fi vânduți contra euro, lei, dolari, lire sau orice altă monedă preferați voi. Spor la treabă!